Imaginează-ți o zi obișnuită, o masă simplă din lemn și o pâine caldă, abia scoasă din cuptor, așezat în centrul ei. O prinzi cu ambele mâini și o desfaci în două. În acel moment, aerul se umple de un miros familiar, profund, care trezește ceva ancestral în fiecare dintre noi. Privirea ți este atrasă de structura miezului, o rețea perfectă, aerată, elastică, plină de alveole care rețin căldura. O textură pe care o considerăm de la sine înțeleasă, un detaliu banal al micului dejun. Dar dacă ne oprim o secundă și privim dincolo de aburul cald, prin lentila riguroasă a realității factuale, acea textură elastică încetează să mai fie banală. Ea devine o anomalie biologică uluitoare. Elasticitatea miezului, capacitatea lui de a crește și de a reține gazele de fermentație, se datorează unei rețele complexe de proteine, pe care o numim gluten. Însă nicio iarbă sălbatică, pură, lăsată în voia ei pe această planetă, nu produce o asemenea structură, precum creează grâul cunoscut azi. Ceea ce ai în mână nu este un simplu produs brut al naturii, ci rezultatul unei tehnologii ascunse la vedere. Aici se produce prima mare ruptură de paradigmă, momentul în care narațiunea simplistă din manualele școlare începe să se destrame. Sistemul educațional ne-a obișnuit cu ideea că modificarea genetică este o aroganță modernă a secolului al XX-lea, născută în laboratoare sterile, sub lumina neoanelor, unde savanți în halate albe manipulează eprubete. Ni se spune că, până acum câteva decenii, totul a fost curat, organic și neschimbat. Este o iluzie confortabilă, dar complet falsă. Cel mai mare, cel mai agresiv și mai complex experiment biologic din istoria planetei noastre nu are loc în laboratoarele de astăzi. El s-a declanșat în urmă cu peste 10.000 de ani, la granița dintre epoca de piatră și zorii unei noi lumi. Pâinea pe care o mănânci în fiecare zi este codul final al unui proces de inginerie genetică empiric atât de profund, încât a rescris biologia unei plante și, odată cu ea, cursul întregii umanități. Versiunea didactică ne livrează o poveste aproape naivă. Undeva, în văile din Orientul Mijlociu, grupuri de nomazi, care abia își ciopleau uneltele din silex, s-au împiedicat pur și simplu de niște accidente fericite ale naturii. Ni se spune că specii diferite de iarbă au fuzionat la întâmplare pe un câmp sălbatic, că numărul lor de cromozom s-a dublat ca prin magie, iar omul primitiv, dintr-o intuiție oarbă, a știut exact ce să aleagă și cum să cultive aceste anomalii. Dar matematica și logica factuală ne obligă să fim sceptici în fața acestei teorii a coincidenței absolute. În regnul vegetal, atunci când două specii complet diferite fuzionează, rezultatul este, aproape fără excepție, o fundătură biologică. Hibrizii formați natural tind să fie sterili, fragili și incapabili să lasă urmași. Și totuși, în mod bizar, în acel colț de lume și exact în acel moment al istoriei, aceste erori genetice nu doar că au supraviețuit, dar s-au legat într-o succesiune perfectă, creând un cumul de informație celulară. A fost oare vorba despre o loterie oarbă a naturii, un joc orb al circumstanțelor care a transformat o iarbă decorativă în pilonul central al nutriției umane? Sau, sub mantia preistoriei, asistăm la o realitate mult mai profundă? O manipulare controlată, o selecție de o precizie atât de uluitoare încât, prin rezultatele sale, mimează perfect biotehnologia de astăzi. Ne-am obișnuit să credem în povești liniare, dar faptele brute ne șoptesc că civilizația nu a pornit de la o simplă descoperire întâmplătoare. Pâinea nu a apărut pentru că omul a învățat sare, ci, poate, un cod genetic extrem de complex a fost ghidat să se exprime pentru ca omul să fie forțat să se oprească din drum, să coboare de pe potecile nomade și să înceapă să construiască. Marea întrebare nu este doar cum s-a schimbat grâul, ci cine sau ce a orchestrat această transformare profundă, deschizând ușa către o istorie pe care abia acum începem să o descifrăm cu adevărat. Genomul ancestral și lumea nomadă, între anii 10.000 și 8.000 înaintea lui Hristos. Faza 1. Trecerea de la 14 la 28 de cromozomi. Pentru a înțelege cu adevărat dimensiunea acestui scenariu, trebuie să dăm la o parte cortina timpului și să călătorim înapoi în epoca de piatră, într-un interval cuprins între anii 10.000 și 8.000 înaintea lui Hristos. Din punct de vedere geografic, ne poziționăm în semiluna roditoare, sau leagănul civilizației,
ce cuprindea fâșia de pământ ce reunește Mesopotamia, Levantul și Egiptul. Acea fâșie de pământ fertil, care se întinde ca un arc de cerc din văile Nilului, prin Levant, până la cursurile Tigrului și Eufratului. Aici se produce o anomalie istorică majoră. În timp ce pe restul planetei timpul pare complet încremenit, iar marea masă a umanității trăiește adâncită în ritmul neschimbat al paleoliticului târziu, vânând animale mari și adăpostindu-se în peșteri, sau structuri efemere, în acest colț de lume, se pun în secret bazele unei tranziții epocale. În acest peisaj dominat de comunități nomade mici, dinamice, care se deplasează permanent sub dictatul anotimpurilor, facem cunoștință cu punctul zero al investigației noastre, grâul ancestral, cunoscut sub numele de incorn, sau în terminologia științifică, Triticum monococum. Dacă am putea privi acea lume prin ochii unui nomad de acum 12 milenii, incorn nu ne-ar fi atras atenția cu nimic. Nu era lanul auriu și bogat pe care îl vedem astăzi legănându-se sub soarele verii. Era doar o iarbă firavă, subțire, care creștea sporadic pe marginile potecilor bătătorite de animale, amestecată printre zeci de alte buruieni din flora spontană. Morfologia acestei plante originale reflectă perfect logica dură a supraviețuirii în sălbăticie. Spicele sale erau extrem de fragile, purtând doar câteva boabe mici, scheletice, care erau protejate, sau mai bine zis închise hermetic, într-o pleavă dură, silicioasă. Pentru om, această pleavă era un coșmar logistic. Ca să ajungi la miezul hrănitor, trebuia să macinți spicele, cu pietre grele, într-un efort fizic uriaș care adesea depășea valoarea calorică a boabelor obținute. Eincorne era o resursă secundară, o hrană de criză, la care nomazii apelau doar atunci când vânătoarea dădea rateuri. Din punct de vedere biologic, această plantă poseda o zestră genetică curată, simplă, adaptată strict mediului său, un număr de 14 cromozomi, organizați în 2 seturi pereche de câte 7, ceea ce botaniștii numesc un genom diploid, codificat simbolic cu literele A. Însă cel mai important aspect, detaliul care făcea din eincorn o plantă complet sălbatică și liberă, era mecanismul său natural de reproducere. La fel ca orice iarbă care își protejează viitorul, spicul de eincorn era programat genetic să se autodistrugă la maturitate. În momentul în care boabele erau coapte, tija centrală devenea extrem de casantă. La cea mai mică briză de vânt sau la atingerea unui animal în trecere, spicul se rupea singur în bucăți, împrăștindu-și semințele pe sol pentru a asigura generația următoare. Pentru un om care ar fi vrut să cultive această iarbă, mecanismul era o catastrofă. Dacă încercai să atingi planta pentru a o secera, spicul se dezintegra instantaneu, iar boabele cădeau pe pământ, înainte de a le putea aduna. În această fază a istoriei, echilibrul este perfect. Natura își urmează cursul, planta își împrăștie semințele în vânt, iar omul nomad doar o culege ocazional de pe marginea drumului, continuându-și mersul. Nimic nu anunță prăbușirea acestei lumii libere. Și totuși, în acest decor simplu, codul genetic de doar 14 cromozomi este pe cale să sufere o mutație care va rupe pentru totdeauna ritmul planetei. Faza a doua. Saltul final de la 28 la 42 de cromozomi. Dacă saltul la 28 de cromozomi a fost o anomalie care a sfidat statistica, ceea ce urmează pe axa timpului, în jurul anilor 6500 și 6000 înaintea lui Hristos, trece direct în domeniul imposibilului biologic. Suntem în neoliticul dezvoltat. Forțate de schimbările climatice sau animate de mirajul unor noi teritorii, micile comunități umane încep să migreze din văile calde ale semilunii roditoare, urcând spre platourile mai înalte și mai reci ale Anatoliei și spre marginile Europei. Dar omul nu pleacă singur. El își ia cu el noul partener, grâul emer. Însă această plantă tetraploidă, învățată cu arșița din Mesopotamia, se lovește brusc de rigorile unui climat dur, cu nopți înghețate și primăveri instabile. Pentru ca marșul umanității să continue, biologia plantei trebuia să sufere o nouă calibrare. Și într-un mod care tulbură orice logică a evoluției liniari, soluția apare exact la timp. Pe aceste noi coordonate geografice, grâul emer, cu cei 28 de cromozomi ai săi, genomul A, B, se întâlnește pe pământurile cultivate cu a treia iarbă sălbatică,
o buruiană complet necomestibilă, Aegilopstauski, dar care poseda o calitate rară. Această iarbă deținea genomul D, o zestră genetică ce ascundea secretul supraviețuirii la temperaturi extrem de scăzute, fiind imună la îngheț și la bolile solurilor umede. În acest moment, se declanșează faza finală a acestui experiment mut. Cele două plante fuzionează. Din nou, manualele vorbesc despre un al doilea accident fericit, o a doua coincidență cosmică pe un câmp de margine de lume. Însă, din punct de vedere matematic, probabilitatea ca o plantă care a suferit deja o poliploidie rară să treacă printr-o a doua fuziune interspecifică reușită, fără să devină sterilă, este astronomică. Este echivalentul biologic al unui fulger care lovește exact în același punct de 2 ori la rând. Și totuși, imposibilul se produce. Cele 3 genomuri complet diferite, AA, BB și DD, se recunosc, se contopesc într-o simetrie celulară absolută. Numărul de cromozom face saltul final, de la 28, direct la 42 de cromozomi. Ea naștere o capodoperă a arhitecturii biologice, o plantă hexaploidă cunoscută sub numele de grâul comun modern, Triticum aestivum. Ea poartă acum în fiecare celulă codul matematic perfect al civilizației, AA, BB și DD. Această nouă iarbă de 42 de cromozomi nu mai este doar o plantă mai puternică, ea deține o flexibilitate genetică uriașă. Genomul ei combinat devine de 5 ori mai mare decât genomul uman. Această uriașă bază de date celulară îi oferă grâului o plasticitate unică pe pământ, capacitatea de a se adapta instantaneu la aproape orice tip de sol, de la câmpiile arse de soare ale Orientului, până la văile umede ale Europei centrale. Dar cel mai mare secret pe care această fuziune de 42 de cromozomi l-a dus umanității se află ascuns în chimia boabelor sale. Al treilea genom, cel de tip DD, a introdus în structura plantei proteinele unice care generează un tip de gluten extrem de elastic și extensibil. Fără acești ultimii 14 cromozomi, adăugați în mod misterios în nordul muntos, făina nu ar fi avut niciodată proprietățile panificabile de astăzi. Aluatul nu ar fi putut reține gazele, nu ar fi putut crește, iar pâinea aerată, ușoară și capabilă să fie stocată luni de zile nu ar fi existat. Când privim această succesiune factuală, de la 14 la 28 și apoi la 42 de cromozomi, narațiunea întâmplării își pierde orice greutate. Fiecare piesă de puzzle s-a așezat cu o precizie chirurgicală. Prima fază a dus masa și volumul boabelor, a doua fază a dus rezistența la frig și chimia unică a coacerii. Totul s-a petrecut exact în mileniile în care omul se pregătea să ridice primele mari orașe. În spatele lanului de grâu nu se zărește haosul naturii primitive, ci un text genetic scris cu intenție atât de clară, încât ecoul său va dărâma în curând liniștea întregii planete. Arhitectura finală. Apare așadar piesa centrală a întregii noastre istorii urbane, grâul comun de astăzi, cunoscut în comunitatea științifică sub numele de Triticum aestivum. O structură masivă, hexaploidă, o fortăreață biologică ce adăpostește numai puțin de 42 de cromozomi, codificat simbolic prin formula AABBDD. Pentru a înțelege dimensiunea acestei uzine celulare, trebuie spus că genomul acestui grâu este o bază de date uriașă, de 5 ori mai mare și mai complexă decât genomul uman. Nu mai avem în față o simplă iarbă care crește pe marginea drumului, ci o tehnologie biologică, de o densitate informațională colosală, perfect calibrată pentru a deveni motorul energetic al speciei umane. În acest punct fix al narațiunii, documentarul trebuie să-și schimbe dinamica. Sistemul educațional ne livrează o versiune în care hazardul este ridicat la rangul de zeu creator. Ni se cere să credem, fără să punem întrebări, în probabilitatea ca 3 specii diferite de iarbă sălbatică, izolate geografic și genetic, să se întâlnească exact în ferestrele de timp în care omul preistoric își schimba modul de viață. Ni se cere să acceptăm că aceste plante au fuzionat spontan și, printr-o succesiune de erori fericite, și-au dublat numărul de cromozom de 2 ori la rând, fără ca rezultatul să fie o fundătură sterilă, așa cum dictează legile biologiei în mod standard. Dacă apelăm la analiza probabilității matematice, această poveste oficială se prăbușește sub propria greutate.
În stare sălbatică, șansa ca o singură fuziune între specii să producă un organism fertil și stabil este microscopică. Ca acest eveniment aproape imposibil să se repete, să coopteze o a treia specie și să se stabilizeze exact în perimetrul așezărilor umane, transformând planta dintr-o buruiană într-o sursă masivă de gluten panificabil, depășește orice logică a hazardului. Este echivalentul matematic al unei situații în care ai arunca pe o masă piesele desfăcute ale unui ceas de buzunar, iar ele, sub efectul unui simplu curent de aer, s-ar asambla singure, perfect coordonate, începând să măsoare timpul cu precizie de secundă. Punerea sub semnul întrebării a acestui caracter întâmplător nu este o simplă speculație, ci o necesitate critică în fața faptelor. Evoluția grâului nu are dinamica haotică, oarbă și lentă a selecției naturale descrise în manuale. Ea are toate atributele unui proiect ghidat, o succesiune de pași logici, unde prima fază a asigurat volumul hranei în zonele calde, iar a doua fază a introdus rezistența la îngheț și chimia elastică a aluatului, exact când umanitatea se pregătea să treacă spre Europa și să ridice primele metropole. Faptele ne arată că la temelia civilizației nu stă hazardul, ci un text genetic scris cu atâta rigoare, încât pare să fie anticipat fiecare nevoie a lumii moderne. Două lumi, în paralel. Iluzia evoluției liniare, între anii 4000 și 3000 înaintea lui Hristos. Ne deplasăm acum pe axa timpului într-un interval cuprins între anii 4000 și 3000 înaintea lui Hristos. Această perioadă este momentul ideal pentru a introduce în documentar conceptul fundamental de dezvoltare secvențială, spulberând definitiv una dintre cele mai mari minciuni impuse în sistemul educațional global, iluzia evoluției liniare. La școală am fost învățați să privim istoria omenirii ca pe o scară rulantă, pe care întreaga planetă a urcat în mod egal, în același ritm, trecând sincronizat de la epoca de piatră la cea a bronzului. Faptele ne arată însă o realitate complet diferită. Planeta nu a avansat uniform. În timp ce uriașă masă a umanității a rămas blocată într-un ritm biologic ancestral, în puncte geografice specifice, s-au deschis adevărate portaluri de avans tehnologic. Pe de o parte, privim pădurile dese ale Europei centrale și stepele înghețate ale vastului continent american și vedem cum timpul pare complet încremenit. Comunitățile umane sunt prinse în capcana eternă a vieții nomade și seminomade. Acești oameni sunt vânători culegători, iar întreaga lor energie zilnică, de la răsărit până la apus, este consumată într-un singur scop: supraviețuirea până a doua zi. Nu există timp pentru reflecție, nu există timp pentru artă, pentru matematică sau pentru astronomie. Fiecare calorie obținută din vânarea unui animal sau din culegerea fructelor de pădure este arsă instantaneu pentru a menține corpul în viață. Tehnologia lor reflectă această limitare biologică: unelte din piatră șlefuită, vârfuri de săgeți din os și sulițe din lemn. O existență liberă, dar aflată sub imperiul absolut al climei și al hazardului. Pe de altă parte, în exact aceleași secole, ne mutăm privirea către insula tehnologică din Mesopotamia. Aici, pe pământul dintre Tigru și Eufrat, peisajul pare desprins dintr-un alt veac. Secretul acestei rupturi radicale nu stă într-o superioritate intelectuală nativă a oamenilor de aici, ci în biologia din farfurie. Noul grâu hexaploid, cu ai săi 42 de cromozomi, începuse să fie cultivat la scară largă, funcționând ca o baterie energetică masivă. Pentru prima dată în istoria Pământului, ecuația supraviețuirii se schimbă. Un singur hectar semănat cu acest grâu modificat produce un surplus uriaș de calorii stocabile, sub formă de boabe uscate. Hambarele pline pot hrăni comunitatea umană luni de zile, iar o mare parte a populației este eliberată pentru totdeauna, de sub dictatul procurării hranei de pe o zi pe alta. Societatea mesopotamiană se rupe violent de trecut și se hiperspecializează. Omul nu mai este obligat să alerge după pradă, acum are timp. Iar acel timp liber, cumpărat direct de energia celor 42 de cromozomi ai grâului, este investit în inginerie, în arhitectură monumentală și în organizare socială. În timp ce restul lumii cioplește încă piatra, în Mesopotamia se pun bazele primei mari mașinării urbane a planetei. Mașinăria urbană și combustibilul din spatele ziguratelor. Intrăm acum în inima celei mai mari mașinării urbane ale antichității,
acolo unde surplusul de calorii încetează să mai fie doar hrană și se transformă în piatră, metal, lege și știință. Ne poziționăm în jurul anului 3500 înaintea lui Hristos, în Uruk, orașul care va deveni peste secole patria legendarului rege Gilgamesh. Ceea ce se ridică aici, în sudul Mesopotamiei, nu este un simplu ansamblu de colibe mai mari, ci prima metropolă tehnologică a planetei. Zidurile sale masive și templele uriașe ascund o realitate administrativă complexă. Zilnic, mii de tone de grâu sunt aduse de pe câmpurile din jur și descărcate în grânare centrale uriașe. Administrarea acestei averi calorice colosale depășește însă capacitatea de memorare a creierului uman. Cum să-ți evidența sutelor de mii de saci de făină, a rațiilor pentru constructori și a rezervelor pentru iarnă? Soluția nu a fost un accident cultural, ci o necesitate administrativă strictă. Pentru a gestiona contabilitatea grânarelor, elitele din Uruk apasă pe un buton tehnologic epocal și inventează prima scriere din lume, scrierea cuneiformă. Primele tăblițe de lut descoperite de arheologi nu conțin poezie, nici mituri și nici rugăciuni, ci liste contabile, cifre, saci de grâu și rații de hrană. Scrisul, pilonul culturii umane, a apărut ca un simplu program de inventar pentru o plantă modificată genetic. Avansăm pe axa timpului între anii 3000 și 2100 înaintea lui Hristos, mutându-ne privirea către alte două nuclee de putere, Ur și Nippur. În Ur, acest surplus masiv și constant de hrane eliberează o întreagă clasă socială de povară agriculturii, permițând apariția primelor industrii grele. Aici asistăm la nașterea metalurgiei standardizate a bronzului, unde armele și uneltele sunt turnate în serii geometrice perfecte, și la producție industrială, la scară gigantică, a cărămizilor arse în cuptoare, blocurile de construcție, care au permis ridicarea celebrelor zigurate, ce sfidau cerul. În exact același timp, în orașul sacru Nippur, se dezvoltă un alt tip de tehnologie, cea a minții. Elitele preoțești și cărturarii, eliberați definitiv de munca grea a câmpului, datorită hambarelor pline, își îndreaptă privirea spre stele. Ei nu o fac din simplă curiozitate abstractă, ci din rațiuni economice stricte. În Nippur se dezvoltă sisteme matematice complexe, bazate pe numărul 60, și sisteme astronomice avansate, create cu un scop precis: calcularea exactă a calendarelor agricole, pentru a anticipa cu precizie de o zi, perioadele de însămânțare și recoltarea ale grâului. Pentru a înțelege forța colosală a acestui motor biologic, facem un salt peste secole, până în anul 700 înaintea lui Hristos, la apogeul Imperiului Asirian, în grandioasa metropolă Ninive, sub sceptrul regelui, Asurbanipal. Ninive devenise o mega-structură urbană, care adăpostea o populație record, de peste 100.000 de oameni. A hrăni o asemenea masă critică de cetățeni, soldați și constructori, într-un singur punct geografic, presupunea o inginerie logistică fără precedent. Răspunsul asirienilor a fost un triumf al ingineriei hidraulice. Pentru a iriga lanurile gigantice de grâu, care susțineau orașul, regele ordonă construcția unor apeducte monumentale, precum cel de la Geruan, ridicat din peste 2 milioane de blocuri de piatră fasonată, aducând apa de la 40 de kilometri distanță. Ninive dispunea de rețele complexe de canalizare subterană și adăpostea celebra biblioteca lui Asurbanipal, o colecție de tăblițe de lut, ce conținea întreaga cunoaștere științifică, medicală și istorică a vremii. Tot acest spectacol de geniu ingineresc, de la primele crestături pe lut din Uruk, până la peductele din piatră din Ninive, nu a fost rezultatul unei evoluții spirituale spontane. A fost o realitate efectivă. Fiecare zigurat ridicat, fiecare tăbliță scrisă și fiecare imperiu care și-a deplasat trupele pe mii de kilometri a fost susținut, gram cu gram, de densitatea calorică și structurală a aceleiași plante de 42 de cromozomi. Mesopotamia nu a fost clădită de regi, ci de energie ascunsă într-un bob de grâu. Epopeea europeană. Transformarea din țările germanice, migrația spre nord. Dar povestea acestui uriaș experiment biologic nu se oprește în nisipurile fierbinți al Orientului apropiat. Adevăratul test de rezistență al codului genetic de 42 de cromozomi abia acum începe, odată cu marea sa migrație spre nord. Este momentul în care grâul părăsește leagănul său natal pentru a cuceri continentul european
într-o epopee ce va schimba definitiv destinul lumii moderne. Tranziția a fost însă una dificilă. Grâul hexaploid fusese calibrat și șlefuit timp de milenii pentru a performa într-un climat arid, cald, pe solurile aluvionare și ușoare ale Mesopotamiei, udate artificial prin sisteme de irigații. Când această plantă trece granițele Europei centrale și înaintează spre țările germanice, se lovește de un zid climatic și geologic complet diferit. Soluri grele, argiloase, îmbibate de umiditate, ierni lungi, cu înghețuri crunte și veri scurte, lipsite de arșița din sud. La nivel celular, grâul deținea deja secretul elasticității unice a glutenului, însă soiurile inițiale aduse din Orient erau vulnerabile. În climatul rece și umed al nordului, ele putrezeau în pământ înainte de încolții, sau erau decimate de mană și rugină, fungii specifici solurilor europene. Pentru ca marile imperii ale Europei să poată apărea, codul genetic trebuia rescris încă o dată. Aici intervine rolul crucial, adesea trecut sub tăcere, al spațiului european și, în mod special, al țărilor germanice. În aceste regiuni, departe de a fi o simplă cultură de împrumut, grâul intră într-un al doilea laborator de selecție empirică severă. Comunitățile locale încep un proces de hibridizare secundară, încrucișând subtil grâul hexaploid, cu specii locale de ierburi sălbatice rezistente la frig și cu varietăți primitive adaptate asprimii locului. Rezultatul acestei calibrări de precizie în solul european este o realizare epocală, stabilizarea grâului de iarnă. Planta învață să fie semănată toamna, să intre într-o stare de hibernare, perfectă sub mantia de zăpadă a iernilor germanice, și să explodeze în vegetație primăvara timpuriu, utilizând la maximum umiditatea solului. Mai mult, prin această selecție continuă, se optimizează calitățile de coacere, obținându-se un bob cu o concentrație de gluten atât de stabilă, încât putea rezista la procese de prelucrare mult mai agresive. Această mutație biologică forțată în nord cere la rândul ei o revoluție tehnologică pe măsură. În țările germanice și în restul Europei centrale, unde râurile aveau un debit constant și puternic, omul renunță la măcinatul manual cu pietre sau sclavi și perfecționează tehnologia morăritului mecanic. Apar morile de apă masive, cu angrenaje complexe din lemn și piatră de moară de mare densitate, capabile să zdrobească boabele dure ale grâului de iarnă la o scară industrială timpurie. Ulterior, această mecanică fluidă va evolua direct în morăritul industrial modern. Fără această adaptare climatică severă și fără saltul tehnologic din spațiul european, istoria modernă pur și simplu nu ar fi avut loc. Grâul de iarnă, perfect șlefuit în țările germanice, a devenit baza energetică masivă, ce a susținut explozia urbană a Europei medievale și moderne. El a hrănit orașele, a dat energie constructorilor de catedrale și, mai târziu, a asigurat supraviețuirea milioanelor de muncitori din fabricile Revoluției Industriale. Înainte ca Europa să descopere aburul și cărbunele, i-a trebuit să stăpânească energia ascunsă în cei 42 de cromozome ai grâului, demonstrând că nicio mașinărie cu pistoane nu ar fi putut funcționa dacă mai întâi biologia plantei nu ar fi fost perfect îngenunchiată și adaptată rigorilor nordului. Porumbul versus grâul sau duelul marilor experimente. Pentru a înțelege pe deplin geniul tehnic ascuns în biologia grâului, trebuie să-l confruntăm cu singurul rival istoric, capabil să-i dispute tronul civilizației, porumbul, sau în termen științific, Zeia mais. Narațiunea oficială ne-a învățat să privim aceste două plante ca pe niște daruri simple, rustice, oferite de natură pe continente diferite. În realitate însă, suntem martorii unui duel simbolic între două dintre cele mai mari experimente genetice din istoria planetei. Ca să înțelegem contrastul, trebuie să traversăm Oceanul Atlantic și să privim în paralel cum s-a clădit lumea nouă, în Mesoamerica, remodelând o cu totul altă iarbă sălbatică. Analiza comparativă dintre aceste două culturi scoate la iveală strategii radical diferite de manipulare biologică. Pe de o parte, avem porumbul, care poate fi numit pe bună dreptate regele transformării morfologice extreme. În starea sa ancestrală, porumbul nu există. Strămoșul său este o iarbă de munte, firavă, numită teosinte. Această plantă originală nu avea știuleți, purta doar niște spice minuscule
de doar câțiva centimetri, pe care erau înșirate între 5 și 12 boabe mici, dure ca niște pietricele, învelite într-o coajă silicioasă aproape imposibil de spart. Transformarea realizată de populațiile indigene din Mesoamerica este uluitoare. Printr-o selecție empirică, de o agresivitate incredibilă, acești agricultori primitivi au modificat anatomia plantei, până când au transformat acel spic microscopic într-un știulete uriaș, greu, cu sute de boabe expuse, pline de zahăr și amidon. Cu toate acestea, în ciuda acestei mutații fizice radicale, porumbul a rămas o plantă simplă la nivel celular, a rămas un organism diploid, păstrându-și numărul curat și original de cromozomi. De cealaltă parte a duelului, pe bătrânul continent, grâul abordează o strategie complet diferită. El este monarhul absolut al complexității genetice. Spre deosebire de porumb, grâul nu a mizat pe o schimbare vizuală șocantă. La urma urmei, un spic de grâu modern seamănă izbitor ca formă cu un spic sălbatic de acum 10 milenii. Însă adevărata lui mutație, geniul său ascuns, s-a manifestat în interior, la nivel structural. El nu s-a mulțumit să-și mărească boabele, ci a spart barierele speciei. A fuzionat biologic de 3 ori și a atins setul celor 42 de cromozomi. Concluzia acestui duel transcontinental ne aduce în fața unei realități tulburătoare. Privite în paralel, porumbul și grâul ne demonstrează că marile imperii ale umanității nu s-au născut din adaptarea omului la natură, ci din capacitatea sa de a remodela natura la nivel profund, microscopic. Aztecii, maiașii și incașii și-au ridicat piramidele pe energia explozivă a porumbului, în timp ce Mesopotamia, Egiptul și Europa și-au clădit orașele și industriile pe textul genetic invizibil și ultrasofisticat al grâului. Două strategii geniale, două rute biologice complet diferite care dovedesc, dincolo de orice dubiu și de orice manual școlar, că civilizația nu a fost un accident fericit, ci o cucerire biologică condusă cu o precizie milimetrică. Pâinea ca tehnologie și memoria pământului. Grâul este o capodoperă de înaltă tehnologie biologică, un text cifrat și copt cu răbdare și precizie, pe parcursul a 10 milenii de istorie mută. Privind retrospectiv, realizăm că parcursul civilizației noastre nu a fost o întâmplare oarbă și nici o evoluție liniară, egală, așa cum încearcă să ne convingă manualele vremii. Omenirea a înaintat prin insule de geniu tehnic și portaluri administrative, iar în spatele fiecărui salt epocal a stat o plantă pe care codul genetic a ghidat-o să performeze. Atunci când muști o bucată de pâine, nu guști doar amidon și gluten, atingi memoria via pământului. Atingi codul secret de 42 de cromozomi, care ne-a oprit din alergarea nomadă pe marginile potecilor și ne-a oferit pentru prima dată cel mai prețios dar dintre toate, timpul. Timpul necesar pentru a așeza cărămidă peste cărămidă, pentru a zgâria primele semne pe tăblițele de lut și pentru a ridica privirea din pământ, îndrăznind să măsurăm distanța până la stele. În spatele cortinei de clișee și minciuni, care se varsă zilnic în conștiința umanității, faptele rămân mărturii scrise în nucleul celulelor care ne susțin viața. Civilizația nu s-a născut dintr-o simplă coincidență în sălbăticie. Ea a fost proiectată, bob cu bob, în hambarele timpului. Vă mulțumesc pentru că ați parcurs această călătorie dincolo de aparențe și ați avut curajul de a privi realitatea direct în ochi, cu filtrul curat al minții treze. Până când ne vom opri din nou să descifrăm un alt text ascuns al lumii noastre, vă îndemn să priviți detaliile simple din jur cu aceeași curiozitate vie. Rămâneți în continuare sceptici în fața poveștilor gata fabricate și, mai presus de toate, prețuiți adevărul. Până la următoarea noastră întâlnire, vă spun numai bine!